Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită pentru următoarele 24 de ore din momentul în care ai intrat pe acest videoclip. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături, contează foarte mult pentru mine. Dacă vrei o citire pentru sufletul tău, găsești cu drag pe noua aplicație Cristina Zurba, așa se numește. Este disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Da? Cât și pe Android. Bun, 5 de cupe, 3 de monede. Aici, pe cineva care regretă fie relația cu o femeie, fie regretă ceva ce a negociat. Pentru unii mai văd aici o rivală, da? Și văd în momentul de față că fie unii vă aflați într-un triunghi amoros, fie unii dintre voi sunteți prinși pe muncă sau aveți ceva de învățat, lucrați la un proiect, sunteți prinși aici pe niște activități. Să vedem în plan personal. 2 de bâte. Văd că intri în contact cu niște oameni care sunt la distanță de tine. De asemenea, văd aici clar că este un moment în care ai de luat o hotărâre importantă din punct de vedere personal. Poate să fie și un moment în care te gândești la cineva care se află la distanță de tine. Apoi, regele de cupe, o legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Văd că pentru tine urmează un moment de liniște, de pace. O întâlnire cu o persoană foarte dragă sufletului tău, poate să fie cineva care are probleme de sănătate sau poate să fie o persoană care are legătură cu trecutul sau are legătură cu partea aceasta de lichide, stă undeva lângă o apă, da? Locuiește undeva în apropierea unei ape, mai poate să fie. Hai să vedem aici, 2 de bâte. Regina de monede. Bun, se pare că aici îți faci niște planuri independent de ceilalți, da? Poate chiar niște discuții pe care le ai în legătură cu o persoană dragă ție. Discuții care văd că mai pot ține aici legate de o călătorie sau legate de o sumă mai mare de bani. O legătură mai văd cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Echilibrul, care vine aici de cu o împăcare, da? E ca și cum încerci să echilibrezi ceva anume. Mai văd o legătură cu zodia Săgetător, dar și un moment în care tu ești pus pe vindecare sau te concentrezi foarte mult pe a te organiza ceva mai bine. 7 de spade. Ia uite, e cineva care... Bărbatul ăsta să știi că zice ceva ce nu-ți place sau este cineva care fuge, da, de un sacrificiu, de o responsabilitate. Cineva care evită o plecare sau cineva care evită să comunice. Da? Este o persoană care riscă destul de mult aici. Hai să vedem profesional sau financiar. 5 de monede. Poate niște cheltuieli pe care le ai. 5 de monede poate să însemne și un moment în care poate nu te simți bine sau poate să fie un moment în care nu ai încredere suficient în tine, în ceea ce faci. Uite, avem regina de cupe. Deci e o persoană care te vindecă, e o persoană care te ajută aici. Fie te ajută cu niște sfaturi bune, fie este un ajutor din punct de vedere financiar. Din nou legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Hai să vedem 5 de monede. Uite, sunt niște probleme în legătură cu niște bani din străinătate sau este vorba despre o așteptare mare în care ești pus. Mai văd aici o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Ca și cum poate nu te simți valorificat suficient.
Hai să vedem regina asta de cupe ce zice. Uite, să știi că apare o veste foarte bună aici. Poate este o rudă care te ajută cu niște bani sau poate este o invitație pe care o primești legată de un grup mai mare de oameni. Da? Poate să fie pentru unii dintre voi și un moment în care puteți să primiți o veste bună de deblocare în legătură cu o sumă de bani și în legătură cu poate zona medicală pentru unii dintre voi, dar în alte cazuri mai văd și dragostea, că poate să plutească în aer pe la muncă. Uite, este o veste bună pe care o primești aici, legată de acte, legată de bani, nu știu. Surpriza e puterea, în primul rând, o legătură cu zodia Leu și 7 de bâte. Surpriza aici este că cineva se luptă sau surpriza este că tu aici vei avea parte de o reușită de care vor mai ști și ceilalți și e ca și cum le dai celorlalți exemplu sau încerci să le arăți ceva anume. Surpriza poate să țină și de o oarecare provocare legată de iubire sau legată de gelozie pentru unii dintre voi. Uite, Marea Preoteasă, deci pot fi niște secrete aici care ies la suprafață. Da? Cineva care spune că regretă, cineva care are o părere de rău. Surpriza este că, uite, cineva vine către tine cu un dar, cu un cadou. Mai poate să însemne pentru unii dintre voi și o persoană care are gânduri serioase, este ca un prieten sau ca o persoană, uite, o persoană nouă, da? O persoană nouă pe care o poți cunoaște sau o surpriză mare pe care o ai din partea unei persoane. Dar uite, din nou regina asta de cupe, deci știi aici femeia asta, să știi că îți dă o veste care îți schimbă radical dispoziția, da? Într-un sens pozitiv, că e ceva legat de o sumă de bani, o invitație, un copil, un grup de oameni. Hai să vedem în continuare. O surpriză, da, deci tu aici primești o veste care te surprinde legată de bani, da? Legată de bani. Ia uite că a mai ieșit o carte. Din nou, sarcină, sănătate, deci poate e vorba de un proiect, da? În legătură cu care aștepți un răspuns. E o surpriză mare aici pe care o ai, un noroc foarte mare pentru tine. Poate să fie și un adevăr, dar și un moment eliberator. Deci vestea asta pe care tu o primești legată de bani, legată de un conflict poate în care ai fost. Vestea asta te ajută. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Decepție. Cineva poartă o mască falsă în situația asta. Avem o nouă iubire, o nouă persoană. Renunță la control și deschideți mintea, lasă-ți prietenii să te ajute și fă acest efort. Da? Aici fie este vorba despre o resetare în dragoste, fie este vorba despre o nouă persoană care apare de la zero. Cineva se întoarce din trecutul tău, dar uite, îmi apare separare. Foarte ciudat. Simt aici că ești foarte mult prins de trecut. De cineva care nici nu știe exact ce vrea de la viață. Și aici e clar, uite că apare o șansă, apare o speranță, apare o nouă iubire, apare ceva important. Hai să vedem și tarotul meu ce spune în situația asta.
cineva dorește să te revadă, îți dă o scrisoare sau o veste în legătură cu bani mulți sau în legătură cu o sumă de bani. Poate să fie vorba despre o problemă importantă, da? O casă, o mașină, o firmă, ceva, un loc de muncă. Și aici văd niște intrigi între femei, da? O oarecare tensiune și o persoană puțin supărată. În legătură cu banii, să știi că e veste bună, dar nu înțeleg ce-i cu tensiunea asta aici, parcă e din două părți. Da, are legătură cu o pierdere. Da? Poate știu eu cineva care e mai agitat din fire. Cineva care nu acceptă o pierdere. Uite, e o persoană puțin geloasă, poate să fie un bărbat mai tânăr. Sau o persoană mai imatură. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase, îți mulțumesc că îmi stai alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Și îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android, ca să fii sigur că ajungi la aplicația care trebuie și că nu ajungi la vechea aplicație care oricum nu funcționează cum trebuie și n-are tot ce-i trebuie. Intră pe linkurile din primul comentariu. Deci dacă ai iPhone, intri pe linkul de la iPhone, dacă ai Android, intri pe linkul de la Android. E gratuit, tot acolo, poți să intri și fără cont, deci tot ce vrei acolo ai. Te îmbrățișez cu drag încă o dată, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.